Nu deschideți. Acum, trageți în partea aia. Uite cumva. Unde? Uite. Da. Păi da. La posta. Eu uite pe aici pe sus. Astea sunt muște. Și astea tot la răcoare, de alea prins îngheț suculent. Nu știu prea mult. Hai să facem vedetă de asta. Super, acum mult. Și aici, Marcel, dacă aveți aprins aici. Da, uite, și aici. Și ușile sunt mortale. Totul e îmbăxit în ultimul hal. Ia să vedem de aici. Poate să pice pe Nicoleta. Aia este sigări fără timbru? Nu vă cunosc. Păi dar n-au timbru ăsta. Păi nu știu. Iar astea sunt și desfăcute. Tu le cunoști? Să te uiți? Că nu mă zice cu... Uite, Ah, cu au ei. timp. A, ies. Hai să vedem dacă au apă caldă. Da. Asta nu-i timbru de România asta. Dar timpul de România nu vine pus aici peste Da, Nicoleta? da, asta spun. Nu, ba da, pentru că scrie română pe ele. Dacă din afară nu... Păi, nu, ideea este că nu îmi dau seama dacă ăsta e timbru Ia uite aici, Nicoleta. Uite. de România. Și aici?